Băi, de salutare și bine v-am găsit la un episod. Astăzi m-am gândit să stau pe YouTube alături de voi. Bă, sunt foarte trist. N-am depășit nici suma de 100 de abonați. Vânzător de magazin și a venit un urs. Păi de ce nu-i dai voie? A venit să cumpere ceva. Hei, prieteni, astăzi vă prezint câteva momente uimitoare în care oamenii au... Să-mi dați un follow pe Instagram, deoarece acolo sunt foarte, foarte activ. Ok, aici putem vedea că vântul uneori poate deveni foarte periculos și acest bărbat a vrut să se opună puterii vântului, însă totul a decurs bine, da? Nu s-a traumat, totul este bine. Ok, a avut noroc. Îi putem spune și așa, cu toate că a sărit peste gardul ăla imens. Nu știu la ce s-a așteptat acest bărbat, dar n-a avut un prea mare noroc. A căzut foarte, foarte urât, sincer, acum voi ați văzut cu fața de pământ. Ok, această femeie a dorit să-i facă o surpriză iubitului ei, dar nu este atât de simplu să dansezi pe o masă. Poate deveni periculos, chiar dacă vrei să faci o faptă bună pentru iubitul tău. Ok, atunci când oamenii împodobesc casa de sărbători, nu prea se gândesc la curier și iată, acest curier s-a împiedicat de un dovleac și răbdarea lui a luat sfârșit. S-a enervat foarte tare și a început să dea cu piciorul în tot absolut din prejur. A distrus toți bostanii ăștia, ca să zic. Ok, iată că a văzut și camera. Acest bărbat avea o cafea în mână și n-a văzut ușa pentru că era prea curată și acum cu siguranță nu o să se mai lovească nimeni pentru că vede pe unde merge. Asta până când o să spele din nou geamul. Apoi iarăși o să se mai întâmple cazuri din astea, că nu e prima și ultima oară. Ok, atunci când îți plimbi copilul, trebuie să fii foarte atent, mai ales dacă el stă în cărucior, pentru că iată, uitați-vă ce se poate întâmpla. Din fericire, acest bărbat a observat acest lucru la timp și a reușit să îl salveze. Putea deveni periculos dacă ieșea în drum și trecea o mașină sau ceva de genul. Ok, iarăși un curier ba calcă pe dovleac, ba vine un câine, dar nu știu ce să spun aici, cine să sperie mai tare, curierul sau câinele, pentru că priviți, hop. Și câinele, iată, s-a speriat foarte tare când a scăpat telefonul jos sau nu știu ce a scăpat el acolo. Ok. Știți că după ploaie se poate opri pe acoperiș apa și iată, a dorit să dea apa aia de jos, însă nu s-a gândit că va cădea atât de rapid și brusc toată peste ea. Se pare că acest bărbat este unul dintre cei mai proști, cum să spun, care n-are răbdare să aștepte semaforul verde și a decis să nu știu, să primit pedeapsă. Să grăbească acest lucru, dar a primit una după cap. Ok, aici este un băiat care se joacă cu liftul. Scrieți voi în comentarii dacă v-ați jucat în copilărie cu liftul sau, dimpotrivă, aveți frică de lift. Iată, până la urmă, într-un final, i-a prins ceea ce avea în mână, umbrelă, da? Se pare că are o umbrelă în mână. S-a dat și cu capul, mi se pare. Acest bărbat spală podeaua, dar... S-a dat puțin în urmă și a căzut în piscină. Ok. Acum s-a spălat și el, nu doar podeaua. Da. Acest bărbat a vrut să se sprijine puțin de margine, dar a căzut cu totul jos. Ghinion, frate. Această femeie n-a reușit să frâneze și l-a lovit pe ăla din față. Are o reacție foarte ciudată, de parcă ar păți acest lucru în fiecare zi. Ok,
liftul este un loc foarte bun pentru a face cunoștință și acest bărbat a fost gata să o sărute pe această fată și nu doar, dar s-a deschis liftul. Ce-mi pare rău pentru el. Nu știu ce să spun, înainte în lift era, nu știu să zic mai bine sau mai rău, pentru că nu erau camere de filmat, însă acum sunt camere de filmat. În unele momente este bine, în altele este rău, dar mai bine să fie, pentru că se poate întâmpla lucruri. Un hoț poate veni acolo și îți poate face ceva, știți ce spun? Iată, noi suntem leniși să ne mișcăm puțin și vrem să stăm cât mai comozi pe scaun și uneori plătim pentru acest lucru. Acest băiat a apăsat pe toate butoanele din lift, dar nu s-a așteptat că fata asta se ocupă cu ceva sport. După cum arată fata, n-ai putea spune că se ocupă cu sport ceva, dar iată, ce truc e făcut. Fiți foarte atenți cu femeile. Nu! Chiar și câinii domestici au simțul ăsta de animale, ca să vă spun așa, și chiar dacă vede pe televizor un alt animal, poate sări la joacă sau la bătaie, nu știu. Hai să privim acest câine care... O să-i cadă în nu pot să cap, cred că o scoate și nu cade. N-a căzut. Super, super. Ok, acest băiat a intrat foarte bine pe poartă, dar finalul a fost puțin cam tragic. eșec. Ai, a căzut. Aici vedem o veveriță care fugea prin autobuz și a speriat șoferița. Da, veveriță. Fiind o femeie, chiar și un bărbat cred că s-ar fi speriat dacă așa pe neașteptate ar fi venit o veveriță. M-a trimis mama la magazin să cumpăr ceva, dar am uitat să-mi iau o mască, zice ursul acum. Păi de ce nu-i dă voie? A venit să cumpere ceva. Aș putea spune că ursul este un cumpărător din ăsta care vine foarte des pe la magazin, pentru că de ce să caute în altă parte mâncare când totul este aranjat aici pe rafturi? Gata, Laptele îți poate aduce mult rău. Și nu mă refer atunci când îl bei, dar iată, priviți, poți aluneca din cauza lui. Și te poți lovi foarte rău. Da, această mămică a vrut să se odihnească puțin, dar nu este chiar atât de ușor să te așezi pe chestia aia. Am uitat cum se zice, scrieți voi în comentarii. Chiar am uitat cum se numește chestia asta. Și da, prieteni, eu sper că v-a plăcut acest videoclip, iar dacă doriți și partea a doua, haideți să adunăm cât mai multe like-uri și scrieți-mi despre aceasta în comentarii. Desigur, dați-mi un follow pe Instagram, să facem și acolo o familie cât mai mare. Noi ne revedem data viitoare într-un nou videoclip. Până atunci, ca de obicei, sănătate tuturor!